Urmează cea mai specială melodie pentru toți barosanii României, de la al vostru Florin Salam. Mai nou, briliantul României, pentru toți magnații care știu să-și facă viața. Respect maxim pentru ei. Adevărat! 1, 2, 3. Voi oameni bogați, hai să vă distrați, hai să vă distrați, oh. Ah, lelele, ah, lelele, să cheltuie banii, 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 fiindcă ne trec anii, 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 fiindcă ne trec anii, oh. Ah, lelele, ah, lelele. Hai în vacanțe de la Saint-Tropez, prin America și prin Africa, că trece viața, raga, raga, da. Hai în vacanțe, oh, de la Saint-Tropez, oh, ia și nevasta, da, ia și amanta, că frumoasă viața, raga, raga, da.